Psalmul 103, un psalm al lui David. Binecuvintează suflete pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvinteze în numele Lui Cel Sfânt. Binecuvintează suflete pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. El îți iartă toate legile tale, El îți vindecă toate bolile tale, El îți izbăvește viața din groapă și te încununează cu bunătate și îndurare. El îți satură de bunătăți bătrânețea și te face să te înviorezi iar ca vulturul. Domnul face dreptate și judecată celor asupriți. El și-a arătat căile sale lui Moise și lucrările sale copiilor lui Israel. Domnul este îndurător și milostiv, îndelung răbdător și bogat în bunătate. El nu se ceartă fără încetare și nu ține mânia pe vecie, nu ne face după păcatele noastre și nu ne pedepsește după fără de legile noastre, ci cât sunt de sus cerurile față de pământ, atât de mare este bunătatea Lui pentru cei ce se tem de El. Cât este de departe răsăritul de apus, atât de mult depărtează El fără de legile noastre de la noi, cum se îndură un tată de copiii lui. Așa se îndură Domnul de cei ce se tem de El, căci El știe din ce suntem făcuți. Își aduce aminte că suntem țărână. Omul, zilele lui sunt ca iarba și înflorește ca floarea de pe câmp. Când trece un vânt nu mai este și locul pe care îl cuprinde ea nu mai cunoaște. Dar bunătatea Domnului ține în veci pentru cei ce se tem de El și îndurarea Lui pentru copiii copiilor lor, pentru cei ce păzesc legământul Lui și își aduc aminte de poruncile Lui ca să le împlinească. Domnul și-a așezat scaunul de domnie în cerul și domnia Lui stăpânește peste tot. Binecuvântați pe Domnul, îngerii Lui, care sunteți tari în putere, care ascultați de glasul cuvântului Lui și împliniți poruncile Lui. Binecuvântați pe Domnul, robii Lui, care faceți voia Lui. Binecuvântați pe Domnul toate oștirile Lui, în toate locurile stăpânirii Lui. Binecuvântați pe Domnul toate lucrările Lui. Binecuvintează suflete pe Domnul. Amin. Amin.